Acum să deschidem cuvântul Domnului la Evanghelia după Matei și citesc din capitolul 8, de la început, primele 4 versete. Evanghelia după Matei, citesc din capitolul 8, primele 4 versete. Când s-a coborât Iisus de pe munte, multe noroade au mers după El. Și un lepros s-a apropiat de El, i s-a închinat și a zis: Doamne, dacă vrei, poți să mă cureți. Iisus a întins mâna, s-a atins de el și a zis: Da, vreau, fii curățat. Îndată a fost curățată lepra lui. Apoi Iisus i-a zis: Vezi, să nu spui la nimeni, ci du-te de te arată preotului și adu darul pe care l-a rânduit Moise ca mărturie pentru ei. Aș numi tema acestor versete în felul acesta: Domnul Iisus face imposibilul posibil. Nici în ziua de astăzi nu este eradicată această boală, lepra. Cu atât mai mult în vremea Domnului Iisus, în urmă cu aproximativ 2000 de ani. Era imposibil ca printr-o atingere, dintr-o dată, persoana atinsă să fie vindecată. Era posibil doar să fi contaminat cu virusul acestei boli, dar nici vorbă să aduce o vindecare. Ei bine, așa cum spuneam, Domnul Iisus face imposibilul posibil. Am văzut că s-a încheiat capitolul 7 citind la rând în Evanghelia după Matei și reamintesc că aceste capitole, capitolul 5, capitolul 6 și capitolul 7, ne-au învățat despre predica de pe munte a Domnului Iisus. El a vorbit cu puterea și cu înțelepciunea care venea de la Dumnezeu. El a făcut dovada că a putut să vorbească cu înțelepciune divină. Acum cobora de pe munte ca să poată să pună în practică această înțelepciune divină prin lucrările pe care avea să le facă. Când s-a coborât Iisus de pe munte, așa am citit la începutul versetului 1. Dar înainte ca să coboare de pe munte, am auzit și în rugăciune, în dimineața aceasta, a coborât din ceruri, a coborât de la Tatăl. Așa de mult prețuiam înaintea Lui, încât a spus, așa cum ne învață Scriptura: Iată-mă, trimite-mă, în sulul cărții este scris despre mine, vin să fac voia ta, Dumnezeule. Chiar dacă voia lui Dumnezeu presupunea jertfirea lui pe cruce, el nu a dat înapoi. Citim în cuvânt că și-a întors hotărât fața spre Ierusalim. Acolo, în liniștea de pe munte, a dat ucenicilor săi și prin cuvântul său ne-a dat și nouă aceste învățături care ne sunt utile, ne sunt de folos în viața noastră de zi cu zi. Acum cobora ca să înceapă să-i facă pe ucenici să fie atenți la minunile lui. Într-o împrejurare, când Domnul Iisus îi întreabă, după ce au plecat unii dintre acești ucenici ai lui, Domnul îi întreabă: voi nu vă duceți? Și ei răspund: la cine să ne ducem? Tu ai cuvintele vieții veșnice. Au dorit să rămână împreună cu Domnul Iisus, cel care le-a dăruit cuvintele vieții veșnice. Ceea ce a scris Matei în aceste versete este un lucru extraordinar, o vindecare, o minune pe care a făcut-o Domnul Iisus Hristos prin puterea Lui. Am citit în versetul acesta 2: un lepros s-a apropiat de El.
Cuvântul ne învață că Dumnezeu poruncise prin Moise ca orice om care avea această lepră să fie scos afară din tabără. Așa găsim scris în Cartea Numeri, în capitolul 5, la versetul 2. Locuința unui astfel de om trebuia să fie în afara taberei. De ce? Pentru că această boală era foarte contagioasă, foarte molipsitoare. Scos trebuia să fie omul, indiferent câți ani avea, trebuia să iasă afară din tabără și acolo să locuiască. Să fie izolat de semenii lui. Vă dați seama ce lucru greu? Dacă aveai familie, dacă aveai soție, copii, dintr-o dată să ți se spună, nu mai poți să stai aici între noi. Tu trebuie să ieși. Tu trebuie să mergi în afara taberii. Acolo să locuiești. Lepra era cea mai groaznică boală și parțial în Orient mai este și în zilele noastre. Sunt și în țara noastră, este o localitate numită Chichilești, undeva în Tulcea. Am cunoscut pe cineva care a mers acolo prin credință. I-a spus, Doamne, vreau să merg să duc Evanghelia acelor oameni. Am cunoscut un astfel de bărbat, acum este destul de în vârstă, și dânsul mi-a spus, am avut încredințarea că Dumnezeu mă poate ajuta să merg la acei oameni și să le vestesc Evanghelia. O minune! Ce trebuia să facă leprosul? Ne învață cuvântul lui Dumnezeu, erau învățați evreii, Dumnezeu a transmis acest lucru. Levitic, capitolul 13, versetul 45, scrie așa, leprosul atins de această rană să-și poarte hainele sfâșiate și să umble cu capul gol, să-și acopere barba și să strige necurat, necurat. Ca nu cumva cineva să se apropie de el. El trebuia să anunțe ce se întâmpla cu el, ca suferea de această boală cumplită. Și în versetul următor, 46, ni se spune, locuința lui să fie afară din tabără. Așa rânduise Dumnezeu pentru ca această boală molipsitoare să nu se întindă, să nu facă ravagii. În Biblie, lepra înfățișează păcatul. Era lepra o boală incurabilă. Nu se putea vindeca. Era însă și o boală contagioasă, așa cum am spus. Așa este și păcatul. El pune stăpânire pe om, pe sufletul său și îl desparte de Dumnezeu. Ce îndrăzneală la acest lepros să vină printre oameni acolo unde era Domnul Iisus. Toate îi erau împotrivă. Îi era împotrivă boala pe care o avea, suferința pe care o avea, îi erau împotrivă împrejurările și era împotrivă și legea. Legea fixase ca omul acesta să stea cât mai departe de comunitate, de oameni. Și totuși, în ciuda acestor lucruri, a avut îndrăzneala, a avut curajul să vină la Domnul Iisus. Ce lecție minunată pentru fiecare dintre noi, că oricine poate să vină la Domnul Iisus. Domnul Iisus nu a respins pe nimeni, așa înțelegem citind cuvântul lui Dumnezeu și în mod special Evangheliile. N-a respins pe nimeni. Este un singur caz când parcă atunci când cineva vine cu o dorință arzătoare la el, este vorba de o femeie de origine sirofeniciană, vine la Domnul Iisus cu nevoia ei. Doamne, am probleme cu copilul meu, zace bolnav, nu vrei să-l vindeci? Și Domnul spune, nu poți să iei pâinea copiilor și să o arunci la căței. Și femeia nu se simte jignită. Femeia insistă înaintea Domnului Iisus, încredințată că Dumnezeul acesta, binecuvântat în veci, Domnul Iisus, poate să-i rezolve problema. Și într-o atitudine de smerenie spune, da, Doamne, e adevărat cum spui, dar și căței mănâncă de la masa stăpânilor, să satură și ei
cu fărâmiturile care cad de la masă. Domnul Iisus apreciază gândirea ei, insistența ei și dorința ei ca micuța ei să fie vindecată și dă vindecarea. Dar în rest nu găsim nicio atitudine a Domnului Iisus de respingere față de cineva care a venit cu vreo problemă. El era, așa cum și cântăm în cântarea nouă din cărțile noastre, el era cel mai mare doctor care se apropia și aducea tămăduire, aducea vindecare, fie printr-o atingere, fie doar printr-un cuvânt. Da, era suficient doar un cuvânt. Vom vedea în pasajul următor că robul acela este vindecat de la distanță. Omul are, stăpânul lui are încredințarea, sutașul, că atunci când Domnul Iisus va spune un cuvânt, robul lui va fi vindecat. Ce încredințare! Ce credință puternică! Zi doar o vorbă și robul meu va fi tămăduit. Pentru că și eu, care sunt în slujba altora, mi se spune să fac ceva și fac. Îi spun eu unui subaltern de al meu să facă ceva și face. E nevoie doar de o vorbă, Doamne. Nu mai ai nevoie să te mai ostenești și să vii până la mine ca să intri sub acoperământul meu, sub, în casa mea. Zi doar o vorbă. Și Domnul aduce vindecare pentru acel rob. Nimeni și nimic nu ne poate opri să venim la Domnul Iisus și să-i cerem ca El să ne dea binecuvântarea Lui, El să își reverse harul Lui peste noi. Să ne imaginăm pe lepros venind la Domnul Iisus. Erau mulți oameni acolo, așa cum am văzut. Și de fapt, de fiecare dată, Domnul Iisus era înconjurat de mulțimi de oameni care, unii sincer, veneau să asculte cuvântul, alții ne spun evangheliile că veneau pentru pâine și pește, iar alții veneau doar ca să poată să mai audă ce mai este nou. Și era și partida aceasta de oameni care veneau ca să-L vâneze pe Domnul Iisus, să-I vâneze greșelile, dacă va spune un cuvânt, dacă va spune ceva. Ei bine, leprosul nostru se apropie de mulțime, începe probabil să spună necurat, necurat, ca oamenii să aibă idee despre ce se întâmplă și își face loc prin mulțime. Oamenii se dau într-o parte și în alta. Vreau să ajung la Iisus, va fi spus leprosul. Și ajunge în fața Domnului Iisus. Ce minune! Un om care era cu această lepră pe el. Am citit undeva despre un naufragiu, s-a fărâmat un vapor undeva aproape de o insulă și oamenii aceia, câțiva dintre oamenii din echipaj, s-au salvat prin înot și au ajuns la insula aceea. Și au zis, ce minune a lui Dumnezeu că am putut să ajungem cu picioarele pe uscat, de acum așteptăm o corabie care să ne scoată de aici. Și au mers să viziteze un pic insula și când, spre uimirea lor, au văzut pe niște oameni stând în jurul unui foc. Erau leproși. În momentul în care au cerut apă ca să bea, unul dintre aceștia a luat o cană și degetul lui a rămas lipit de cană. Lepra era foarte îngrozitoare. Făcea ca să se putrezească carnea și să cadă. Sau la alții se manifesta prin torsionarea oaselor, se strâmbau oasele. O boală cumplită aducea chinuri mari. Ei bine, omul nostru se strecoară și ajunge până în fața Domnului Iisus. A ajuns în fața Domnului Iisus, am citit aici, s-a închinat. Ce frumos! A recunoscut în persoana Domnului Iisus pe cineva divin, pe cineva care putea să-i fie de ajutor, putea să îl binecuvinteze și mai ales putea să-l scape de chinul bolii pe care el o ducea, o purta. Evanghelistul Marcu, când descrie această împrejurare, în capitolul 1, în versetul 40, ne spune încă un amănunt. Că acest lepros, când a venit în fața Domnului Iisus,
s-a aruncat în genunchi înaintea lui. Ce frumos! Aceasta este o atitudine de închinare în fața Mântuitorului. S-a aruncat în genunchi. Era singura lui șansă și slavă lui Dumnezeu că a putut să o folosească în felul acesta, să vină înaintea Domnului Iisus și să-i ceară să-l curețe, să-l vindece. Leprosul se închină cu respect față de Domnul Iisus. Ce tablou înduieșător! Un om care avea carnea distrusă pe el, un om care avea această rană a leprei, poate probleme și cu oasele, stă în genunchi în fața Creatorului. Domnul Iisus trebuie să fi fost înduioșat de această prezentare a acestui om. Și așa cum atunci când era la mormântul lui Lazar, ne spune Evanghelistul Ioan în capitolul 11, la versetul 35, cel mai scurt verset din Biblie, Iisus plângea. De ce plângea? A văzut condiția noastră, starea noastră rea în care eram. A văzut ce a făcut păcatul din om. A văzut starea de degradare pe care a produs-o păcatul în ființa omului, care a fost creat după asemănarea lui Dumnezeu. A văzut în ce stare era omul. Domnul Iisus apreciază pe acest om. Domnul Iisus este gata să îl ajute pe acest om. Vă dați seama? Să ne imaginăm scena. Domnul Iisus înconjurat de mulțime și în fața lui, în genunchi, un om se închină. Un om așteaptă ca el, Fiul lui Dumnezeu, să se îndure de el. S-a închinat. Aceasta este starea normală a omului. Să se închine în fața Creatorului său. Se aducă închinare. Și spunea Domnul Iisus, în duh și în adevăr, trebuie să fie închinarea noastră. Dumnezeu dorește să ne închinăm Lui și Domnului Iisus, Fiului Său prea iubit, care s-a jertfit pentru noi. Omul acesta, leprosul, îi spune aceste cuvinte: dacă vrei, poți să mă cureți. Unii au spus că acest om, leprosul, care avea lepră, s-a îndoit de Domnul Iisus că ar putea să-l vindece și de aceea folosește cuvântul dacă. Eu cred contrariul. Dimpotrivă, știa că Domnul Iisus poate să-l vindece și de aceea a spus: doar să vrei, Doamne. Aceasta este esențial. Doar să vrei. Cu alte cuvinte, știu că poți. Ai puterea. Doar să vrei. Este ca și atunci când auzi despre un medic bun, renumit, care poate să-ți fie de folos în suferința pe care o ai și să intervină cu succes în a rezolva problema de sănătate. Mi-aduc aminte, în urmă cu vreo 32 de ani, aveam pe cel de-al doilea copil al nostru, pe Elisabeta. Era până într-un an, cred că avea în jur de 6 luni, la controlul care a fost făcut de către medicul pediatru, a descoperit că avea displazie de șold. Și ne-a spus: mergeți să vedeți ce este de făcut. Am mers la spitalul Grigore Alexandrescu, era un medic tânăr, parcă-l văd și acum, în jur de 35 de ani, și dânsul, după ce a consultat-o și bineînțeles că a făcut-o să țipe trăgându-i de picioare, a spus: trebuie pusă în gips. Picioarele depărtate, asta este singura soluție, pusă în gips. Și eu și soția am zis: ce să facem? N-avem decât să facem ce ni se spune. Și așteptam la sala de gipsare. Și Dumnezeu, prin îndurarea Lui, ne-a scos înainte pe o mămică, tânără, care și dânsa era cu copilul acolo, care avea un fel de ham așa pe el, din curele, care îi ținea piciorușele mai depărtate și ne-a zis: ce vreți, să o puneți în gips pe fetiță? Și ne-a spus așa, ni s-a recomandat
trebuie să facem. Nu vă dați seama ce chin va fi pentru dumneavoastră, cât și pentru ea. Era și vară, era cald. Atunci când vă schimbați, atunci când îi faceți baie, ce greu va fi pentru dumneavoastră. Pe bine, și ce să facem? Știți ce? Veniți peste două zile, când este de gardă domnul doctor Besamosca. Am auzit, nu? Poate de numele lui. A murit acum un an sau doi, parcă. Un om deosebit. Era încă în puterea vârstei atunci. Un om care vorbea frumos, un om care era atent, un om care a consultat-o și minune, eram acolo. N-a scos un scânge copilul. Un om care era dăruit pentru meseria aceasta și care, așa cum știm, la apusul vieții dumnealui, sigur, a murit în spital, în spitalul acesta din Berceni, Marie Curie. Un om care era dedicat acestei meserii și care o făcea cu plăcere. Dânsul ne-a recomandat un prosop care să-l facem sul pentru început, să-i punem între piciorușe ca să îi țină piciorușele distanțate și să se sudeze bine șoldul și să fie luat doar când îi făceam baie și când o schimbam. Mult mai ușor. Vedeți? Când auzi despre un medic bun, sigur că faci tot ce ține de tine să ajungi la el. Ca să, prin înțelepciunea lui, prin cunoștințele lui, să rezolve problema de sănătate. Ce frumos vorbește acest lepros. Auziți cum se adresează Domnului Iisus? După ce s-a închinat, i-a spus: Doamne, Doamne! De unde avea el cunoștință? De unde știa despre Domnul Iisus? Că nu era un om comun? Că nu era un om ca ceilalți? Nu știm. Evanghelistul Matei ne prezintă situația aceasta în 4 versete, foarte scurt. Cu siguranță vom afla în veșnicie felul cum acest om a ajuns să cunoască despre Domnul Iisus, nu știm cum, dar l-a cunoscut și se adresează cu acest cuvânt frumos: Doamne. Mai mari poporului, cărturarii, fariseii, marele preot, n-au recunoscut în Domnul Iisus pe Dumnezeul Creator, venit la noi ca să ne salveze. N-au văzut în el decât un învățător, mai iscusit, care știa să vorbească bine și care mai făcea și anumite semne și minuni. Dar n-au descoperit în el pe Mesia, pe trimisul lui Dumnezeu. Acest om, ca și tâlharul acela, unul dintre tâlhari, care ajunge să se pocăiască când era răstignit alături de Domnul Iisus, și tâlharul acela are această lumină de la Dumnezeu. Când aude atâtea batjocuri îndreptate spre Domnul Iisus, spre ființa lui, și că Domnul Iisus se roagă: Tată, iartă-i că nu știm ce fac, tâlharul acela spune și el: Doamne, adu-ți aminte și de mine când vei veni în împărăția ta. Ce har de la Dumnezeu să descoperi în persoana Domnului Iisus pe Mesia, pe trimisul cerului pentru salvarea noastră. Doamne, dacă vrei, poți. Ce frumos! Dacă tu vrei, poți să mă cureți și să fii știut el toate lucrurile. Să fi știut el că toate lucrurile sunt putință la Dumnezeu, așa cum spunea Domnul Iisus. Să fi auzit aceste cuvinte ale Domnului Iisus, nu știm. Ce știm este că se adresează așa de frumos Domnul Iisus: Doamne, dacă vrei, poți. Leprosul se prezintă înaintea Domnului Iisus și îl roagă dacă vrea. O astfel de credință se abandonează cu totul în mâinile Domnului Iisus și exprimă siguranță și încredere deplină. De observat cum credința îl învață pe omul lepros să se roage conform voiei lui. Am trecut noi prin capitolul 6, citind la rând în Evanghelia după Matei, și am văzut că
Domnul Iisus în rugăciunea domnească sau rugăciunea Tatăl nostru îi învăța pe ucenici și prin cuvântul său și pe noi că trebuie să spunem să se facă voia lui Dumnezeu precum se face în cer, așa și pe pământ între noi oamenii. De câte ori, fără să vedem, venim înaintea Tatălui nostru și în loc să-i spunem așa cum ne învață El, Doamne, să se facă voia Ta, de câte ori nu ne prezentăm, parcă învățându-L noi pe El cum să lucreze. Să lucreze așa, să face așa în împrejurarea cu tare. Cum ni se pare nouă nimerit? Total greșit. Domnul Iisus ne-a învățat că trebuie să spunem sau să cerem ceva după voia lui Dumnezeu, să se facă voia lui Dumnezeu. Învățăm din felul cum acest om s-a adresat Domnului Iisus. Dacă vrei, poți să mă cureți. Și auzim răspunsul Domnului Iisus. Domnul Iisus s-a întins mâna, am citit, s-a atins de el și a zis, da, vreau, fii curățat. În textul aramaic original este înțelesul acesta, vreau să fii curățat. Vrea Domnul Iisus, sigur că vrea. Atunci când vede dorința inimii acestui om, o va împlini. Atunci când vede respectul cuvenit, omul se așează în genunchi. Poate că era greu datorită suferinței, dar n-a ținut cont de aceasta. A înțeles că trebuie să îl respecte pe Domnul Iisus. În genunchi înaintea lui și se adresează cu Doamne. Da, vreau fi curățat, sunt cuvintele Domnului Iisus. Mâna lui întinsă spre acest om este izvorul harurilor. Izvorul binecuvântat de har pe care Domnul îl revarsă peste noi. Psalmistul spunea, învățându-ne în cuvânt, îți deschizi tu mâna și saturi după plăcere tot ceea ce are viață. Își deschide Dumnezeu mâna lui. Ce îndurare! Mâinile Domnului Iisus întinse. Întreaga mântuire stă în mâinile lui întinse. 3 ani și jumătate Domnul Iisus și-a întins mâinile spre toți bolnavii, vindecându-i, aducându-le tămăduire. Și-a întins mâinile binecuvântate atunci când a luat cele 5 pâini la copilașul acela și cei 2 pești și a început să frângă pâinea și să frângă și să frângă și să umple mulțimea aceea mare, 5.000 de bărbați afară de femei și de copii și mai mult de atât să umple și 12 coșuri de fărămituri. Ce înseamnă aceasta? Îndurarea lui Dumnezeu, bunătatea lui. Mâinile lui întinse au binecuvântat hrana aceea care a ajuns pentru toți oamenii, a fost îndestulătoare. Și-a întins mâinile apucând catargul atunci când pe lacul Genezaret sau Marea Galilei s-a stârnit furtuna aceea puternică și cuvântul ne învață că Domnul Iisus dormea la cârmă pe căpătârii. Și ucenicii au venit la el, l-au trezit și au spus disperați, Doamne, scapă-ne că pierim. Și Domnul Iisus a ridicat, s-a prins probabil cu mâna de catarg, a certat vântul și marea. Ne spune cuvântul și s-a făcut o liniște mare. Și a întins mâinile lui să fie legate în grădina Ghețimanii. Și apoi și le-a întins ca să fie pironite pe cruce. Nu s-a împotrivit deloc. Numai în felul acesta puteam să dobândim iertare pentru trecutul nostru vinovat. Sângele care a curs din mâinile lui, așa cum ne-am adus aminte și în dimineața aceasta, din picioarele lui și de asemenea din coasta lui străpunsă, a făcut ispășire pentru noi oamenii. A adus înaintea lui Dumnezeu ispășire. Dar, după biruința din dimineața învierii, a luat în aceste mâini binecuvântate cheile morții și ale locuinței morților, așa cum găsim scris în Apocalipsa
1:18. Pentru ca nimeni, dar absolut nimeni, să nu mai aibă cheile acestea. Trei lucruri a făcut Domnul Iisus. A întins mâna pentru acest lepros, s-a atins de el și a zis, da, vreau, fi curățat. Ar fi putut Domnul Iisus să spună doar printr-un cuvânt ceva și lepra să dispară, să fie tămăduit acest om. Dar s-a atins de el. Știți de ce? Cred ca să ne ajute să înțelegem că el era Dumnezeul binecuvântat în veci. El era Mesia. El era trimisul cerului. Aș vrea să fac o aplicație practică. Cu ce probleme te confrunți? Ce probleme ai în viață, frate, soră? Poate treci prin lipsă. Poate ai parte de singurătate, așa cum auzeam despre această sora noastră. Poate a venit depresia. Poate ai probleme cu șomajul, probleme de serviciu. Poate ai o suferință. Îndrăsnește. Vino la Domnul Iisus. El este medicul cel mare, doctorul cel mare. Vino și spune-i lui. Dar spune-i cam cum a spus acest om. Nu, Doamne, vreau să mă vindeci. Dacă vrei, poți. Așa trebuie să ne adresăm Domnului Iisus și lui Dumnezeu Tatăl. Vindecarea s-a produs îndată. N-a fost nevoie să treacă un timp. Dintr-o dată, scurt, atunci, dintr-o dată s-a produs vindecarea. Domnul Iisus are putere nu numai să stopeze evoluția unei boli, dar și să o îndepărteze definitiv. El este Domn al creației. El este Creatorul. Dacă vrea, El poate interveni imediat, în orice situație. Am citit și îndată, adică imediat, pe loc, prompt, l-a părăsit lepra lui. Domnul Iisus îi spune acestui lepros, versetul 4, vezi, să nu spui la nimeni, ci du-te de te arată preotului. Este clar, Domnul Iisus nu făcea minuni pentru reclamă. E vreo contrazicere între să nu spui la nimeni și mărturie sau du-te și arată-te? E o mare deosebire între dovadă și reclamă. Oamenii aveau nevoie de o dovadă. Îl știau că era lepros atunci când a plecat din mijlocul lor, când a fost scos din tabără. Acum era nevoie de această dovadă a vindecării. El să se prezinte pe el, vindecat în trupul lui, curățat de lepră. Era nevoie de a dovedi că este sănătos, că este curat. Domnul Iisus s-a îngrijit însă ca și preoții să aibă o mărturie sigură atunci când vor cerceta pe fostul lepros. Du-te la preot. Așa cerea legea și Domnul Iisus, deși era împlinitorul legii, nu desfințează lucrul acesta, ci spune, du-te și te arată la preot. Și adu darul pe care l-a rânduit Moise pentru aceasta. Ne aducem aminte de îndrăcitul din Gadara. După vindecarea lui, Domnul Iisus îi spune și acestuia, du-te la ai tăi și spune tot ce ți-a făcut Domnul și cum a avut El milă de tine. E suficient să beneficiezi de vindecare? Nu, e nevoie mai mult de atât să te duci la ai tăi, la cei care te-au cunoscut pe tine și acolo tu să fii mărturia lui Dumnezeu pentru ei. În ce privește viața ta, trăirea ta în credință, ireproșabilă înaintea lui Dumnezeu, e nevoie de această dovadă, de această mărturie a vieții. Dacă este ceva care să lucreze, să aibă un impact puternic asupra ființei unui om, este acest lucru, mărturia de viață. Și asta vrea Dumnezeu. După ce a produs în ființa noastră vindecarea, tămăduirea, după ce ne-a curățat de păcatele noastre, vrea să mergem între ei noștri, fie că e vorba de cei din familie,
slujbile noastre, fie că e vorba de cei de la slujba noastră, în serviciul nostru, să putem face mărturia vie, clară, că suntem copiii lui Dumnezeu, că nu mai suntem aceiași, ci că am fost aduși la viață prin lucrarea jertfitoare a Domnului Iisus Hristos, a Mântuitorului nostru. Vezi să nu spui, ci du-te de te arată. Asta vrea Domnul Iisus. Du-te de te arată pe tine, pe strada ta, în blocul tău, pe palier unde locuiești, arată ceva din viața mea, din legătura mea cu tine, vrea să ne învețe Mântuitorul. În cartea Levitic, mă apropii de încheiere, în capitolul 14, ni se spune despre darul pentru cel vindecat de lepră. Omul acesta trebuia să aducă două păsări curate la preot. Preotul trebuia să ia una dintre aceste păsări, să o înjunghie într-un vas de lut, într-o apă curgătoare. Să ia lemn de cedru, să ia cârmâz și isop. Nu este acum timpul să putem intra în detalii, să vedem ce însemnătate au acestea. Preotul înjunghia pasărea, lăsa ca sângele să se scurgă din ea, lua pasărea vie, înmuia în sângele acela, lua din sânge și stropea de 7 ori pe cel de prost, și numărul acesta are o semnătate în Scriptură, și omul se întorcea acasă. Dar mai făcea ceva preotul. Lăsa pasărea cea vie liberă să plece pe câmp, să poată să zboare. Știți, mă gândeam, Domnul Iisus Hristos poate fi văzut în, fie în pasărea care a fost înjunghiată pentru ca sângele ei să curgă, să aducă ispășire, fie în pasărea cea vie, după biruința lui, după ce a înviat, s-a prezentat în fața ucenicilor, a stat cu ei 40 de zile și după aceea s-a înălțat la cer, unde este la dreapta lui Dumnezeu, marele nostru preot mijlocind pentru noi. El este viu și creștinătatea, oamenii de pe pământul acesta își vor aduce aminte de ce doar la o astfel de sărbătoare, de ce să nu-ți aduci aminte mereu că Domnul Iisus este viu, așa cum a declarat El, așa cum l-a văzut Ioan și ne scrie în capitolul 1 din Apocalipsa. Iată că eu sunt viu în vecii vecilor. Este viu, slavă lui Dumnezeu. Noi cei credincioși știm că în curând va veni ca să răpească la cer biserica lui vie. Îl vom întâmpina pe Domnul în văzduh. Nu vom lua-o înaintea celor adormiți, ci întâi vor învia cei care au adormit în Domnul Iisus Hristos, apoi noi cei vii, spune Apostolul Pavel, îl vom întâmpina pe Domnul în văzduh. Ce minunat va fi! Și vom fi pentru totdeauna cu Domnul. Și când scria aceste cuvinte în 1 Tesaloniceni din capitolul 4, Apostolul scria inspirat de Duhul lui Dumnezeu: mângâiați-vă dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Cuvântul lui Dumnezeu are venirea, are puterea să ne mângâie, să ne întărească dorința noastră de a-L aștepta pe Domnul Iisus și să ne facă să-L așteptăm cu bucurie, să putem spune așa cum este și scris în Apocalipsa 22: și Duhul și Mireasa zic vino. Cine aude să zică vino. Vino, Doamne Iisuse. Amin. Amin.